Bine că a venit dimineața cu soare și căldură, că nu a fost bine azi noapte. Cu toate păturile groase și electrice am înghețat, frig rău la înălțime. Părăsim cazarea cu un peisaj frumos în față. Azi mergem spre Șincula, un pas peste 5.000 de metri. Până acolo știm că e iar off-road, cam 100 de kilometri. După aia mai dăm și noi de șosea. Bineînțeles că prima parte începe pe asfalt. Nu am vrea să ne demoralizăm de dimineață, nu-i așa? Vom merge pe valea râului Țarap până aproape de pas. Iar bucata asta de asfalt e foarte faină, ne dă avânt. Și, așa cum vă spuneam, asfaltul se termină. Noi mergem mai departe, că mai avem 45 de kilometri până în Curu. Apa scursă de pe versanți din cauza topirii zăpezilor ne creează bălți. Acum, mai încolo va fi mai rău. Trecem un pod și ajungem pe malul celălalt al râului. Mal pe care vom rămâne o bună bucată de timp. Și pe aici se lucrează din greu și nu prea ai pe unde să depășești camioanele. Și nici să te apropii de marginea drumului nu-ți prea vine, că de pici în râu nu scapi. Iar sunt ultimul, iar o să fiu prăfuit până în albul ochilor. Sper că la următoarea cazare să avem apă caldă. Și, într-o pauză de drum, mai învățăm ceva. Ce se vede drumul la micuț, în stâncă, pe partea opusă, este drumul Mătăsii, am aflat de la ghidul nostru. Însă eu, ca să nu mă dezmint, am căutat puțin despre asta. Ei bine, Padum-Darcea nu e o rută principală din drumul antic al Mătăsii, ci mai repede o extensie a lui pentru negoțul pe o rută alternativă spre Leh. În unele locuri a și rămas practicabil ca ruta veche între Padum și Purne. După o vreme, ce vedem în depărtare? Nor de praf. Sper să nu fie acolo ce credem noi. Însă toate speranțele noastre s-au destrămat când, din norul de praf, a apărut un picamăr prins de un excavator. Alte lucrări. Și abia era ora 11. Nu făcuserăm prea mult pe drum. Oare cât o să ne țin aici? Mă dau jos de pe motoretă ca să îl ajut pe Cătălin să dea puțin înapoi, că mi se părea că e prea aproape. Picamărul săpa în stâncă cu sârguință și arunca bolovan tot mai mari pe drum și nu vedeam nimic care să-l poată curăța. Și nici nu mi se părea că stâncile de deasupra noastră stau foarte bine. Cam în 20 de minute au făcut loc să treacă motocicletele, dar mașina nu avea loc, așa că mă sfătuiesc cu Tani. There's a village called Purne. Okay. You can wait there and have some coffee over there. Okay. Yeah, we will be in there, I guess, in 10-15 minutes. Do you think so? Yeah, you can go. Okay. 10-15 minute mi se părea puțin, dar ajungând lângă excavatoare, unul deja pleca să elibereze drumul. Deci mașina nu o să fie mult în spatele nostru. Nu peste mult timp ajungem pe platoul de deasupra lui Purne.
iar în fața noastră e Cho Kirze, 5664 de metri. Cel din dreapta e fratisul mai mic. Și ajungem în campingul Dolma, unde ce altceva puteam face decât să mâncăm un Maggi. Ca pe urmă Mișu, în stilul lui caracteristic, să ne ia pulsul. Bine, acum să ne filmez după ce am mâncat și suntem plini și suntem uite așa. Ce mâncați acolo? Noodles și ginger lemon honey tea. Da, le-am făcut poză, așa că... Ginger lemon honey tea. Cum sunteți? Minunat, minunat. Minunat! Cristi? Excelent, după noodles întotdeauna. Cu căcăriile cum îi stai? Cu coajă, vorba lui Mache. Ok. Mache? Și sentimente. Da? You are good? Fine. Radu? Sunt foarte obosit și aș vrea să ajung la cazare. Deci cred că a făcut... Eu aș vrea să beau o bere, dar în țara asta nu găsești nimic. Adevărul e că a fost greu cu berea în India. Seara trebuia să-l rugăm pe Tani să ne facă rost. Și aici am dat de o bunicuță de 85 de ani care nu ne-a refuzat rugămintea de a face o poză cu noi. Cu burțile pline și ceaiurile băute plecăm mai departe. Urcăm și după prima serpentină vedem în spate valea râului Țarap, de unde am venit noi. Să țineți minte râul ăsta, că ne mai întâlnim cu el. Undeva sus dăm de un praf fin pe drum, un fel de feș-feș de deșert, dar destul de adânc, în care cauciucurile de stradă ale lui Cătălin nu sunt de mare folos. Câteodată îmi vine să cred că Bro a făcut drumurile intenționat să fie grele. Nu puteau și ei să taie muntele mai jos, ne-au urcat în nor și acum ne coboară iar, și cu hău în dreapta. Ca după aia să ne urce iar, și pe ce bolovani. Și pe urmă ajunge aici și uiți tot ce a fost greu înainte. După care ajungem la produsul final al Bro, un drum asfaltat nou de-a lungul râului Karghiah. Și ne-a luat valul până când Mișu era să aibă o întâlnire neprevăzută cu un vițel de iac. După bucățica de asfalt drept, întrerupt de părți neterminate, îmi rămâne în cap întrebarea de ce nu e continuu, ne apropiem de unul dintre cele mai interesante formațiuni din Himalaya. Se vede un pisc muntos în capătul văii. Cu cât ne apropiam, cu atât ieșea mai tare în evidență. Habar nu aveam de el, documentarea mea fiind deficitară aici. Dar înainte trebuie să trecem pe la un punct de control. Noi, de fapt, nu făceam nimic. Tani mergea acolo cu permisele noastre și pe urmă pleca mai departe. Kumbhokrangan sau Gomborangjon este un vârf din lanțul Zangskar care are 5520 de metri înălțime. Partea spectaculoasă e că baza lui se află la 4500 de metri, adică se ridică vertical la 1 kilometru deasupra drumului. Este un vârf sacru pentru religia budistă. Traducerea din sanscrită este tronul lui Gombo. Acesta este o încarnare a zeității budiste Mahakela, care este o manifestare înfricoșătoare a lui Buddha. Adevărul e că apropiindu-ne de el, acesta devenea tot mai impunător.
cred că drumul ăsta făcut în sens invers nu e așa de interesant. Trecem pe lângă vârf și în câțiva kilometri ajungem la baza urcării spre Șincula. Ceea ce urmează a fost o provocare pentru noi, dar mai ales pentru Cătălin. Ajuns la începutul urcării, ne așteptăm unii pe alții ca să pornim în formație completă. Aruncăm o ultimă privire la Gomboran John, care nu e așa de spectaculos privit de aici, și o luăm la deal. La început au apărut mici râulețe pe drum, dar nu ne făceam probleme, drumul era ok pentru motociclete. Și nu eram doar noi pe drumul ăsta. Camioane de la Bro cărau tuburi dreptunghiulare de beton, probabil pentru poduri. Sincer să fiu, ne plăcea urcarea asta, puțin provocatoare, nu chiar o plimbare prin parc. Până la urmă mergeam la 5000 de metri. Doar că în față nu părea că va rămâne tot așa. Și, ce să vezi, nu a rămas. Ajungem și la sursa apei. Se topea zăpada și se formau mici torente care coborau pe drum. Chiar dacă pare ușoară, urcarea aia nu era. Bolovani, ud pe jos, provocator. Până când Cătălin, a cărui motocicletă era cea mai nepotrivită pentru terenul ăla, dar care s-a descurcat exemplar, a decis că trebuie o pauză. Cred și eu, la cât a fost gâlțâit de mobră. Îl vom chema Cătălin de Unstoppable. Cătălin cel de neoprit! Suntem la 4871 de metri. Și țigarea Cătălin de Unstoppable continuă să fumeze! Nu se mai termină, frate, deci nu se mai termină. Două serpentine mai avea. Nu se mai termină, frate. Două. Vreo 3 ore. Și de acolo începe asfaltul, nu? We still have 2 feet. Cătălin încearcă să afle de la Tani dacă sigur e asfalt de la pas încolo. It's much work. From the top to Gispa. Zispa, yeah. It's tarmac, it's asphalt? Yeah, it's tarmac. Are you sure? Yeah, yeah. Reîmprospătați puțin, pornim spre cele două serpentine rămase până în pas. Dar să nu ne îmbătăm cu apă rece, care e destulă pe jos, că drumul până în pas nu e chiar așa ușor. Nu știu unde
am numărat eu doar 2 serpentine, că au fost clar mai multe. Șincu la top, 5050 de metri. Am trecut pragul de 5000 de metri, dar e frig tare aici. Motocicletele arătau 4 grade. Iar la semn, lume multă la poze. Nu prea era trafic și am așteptat să mai plece din ei și să ne facem și noi poză. Coborâm de pe Șincu la top, 4 grade. Și ceva ce seamănă asfalt. Câteodată doar jumate de bandă. Dar până la urmă, la câtă apă să și reziste asfaltul ăla? Normal că la un moment dat a capitulat și el. Trecem pe lângă muncitorii de la Bro. Oamenii ăștia, cu lopeți, hârlețe, târnăcoape și mături, fac drumurile astea să fie practicabile. Sunt angajați de Border Road Organization pe timpul verii și trăiesc în tabere de genul ăsta. Și cam asta a fost cu drumul prost pe ziua de azi. De aici, o bucată mergem pe valea râului Jancar.
Intrați în provincia Himachal Pradesh, am dat de drum bine întreținut pe malul râului Baga. Și ne-a revenit și semnalul la telefoanele cu numerele de acasă. Doar în Ladakh e restricție. Cazarea la Padma Lodge a fost mult mai decentă. Cam ca la hotel. Ceva căldură, ceva apă caldă, bună să spăl praful. În episodul următor, facem o românească, descoper o problemă, o rezolv și ajungem la o câmpie.